de apă dincolo, băi. Dă și pe sub ștergătoare pe acolo. Hai bă, boschetare mai repede. Și partea înaltă. Dă-i așa, așa. Dă-i voță care și 10.000 de nu spune mea de boschetare. Așa că să... Stai ca să portofelul din torpedo. Hai, Falvin. Dă-i pe aici, că uite apă, bă. Dă-i pe aici, ia apa aia de acolo. Sub ștergător. Hai mai repede. Bă, faci parbrizul că se face verde. Băi, că mai sunt 10 secunde, ai odată. Gata, mă?